Am zis să trec peste momentul în care îmi beau cafeaua și stau pe WC-ul, pentru că eu până îmi beau cafeaua și stau pe WC-ul, eu nu sunt om, eu sunt altceva, sunt ceva cu care nu te poți înțelege, cu care nu mă înțeleg nici eu. Sufletul meu se duce departe, știi, și rămâne doar corpul aici în lumea fizică și până îmi beau cafeaua se întoarce sufletul și sunt om, iar până atunci nu, sunt un robot, sunt altceva. Dragii mei, bine v-am găsit, asta este o zi din viața unui freelancer, cu atât mai mult a unui freelancer care lucrează la o carte și care speră că astăzi o trimite la tipografie. Da, mă rog. Pregătiți-vă, o să fie multe cadre cu mine la calculator, pentru că, gen, asta este 3 sferturi din ziua mea. Yay! Am mai filmat odată treaba asta, numai că am uitat să aprind microfonul și nu m-am auzit deloc. Da, este ora 11. Da, ora 11, fără 5 minute. Am terminat majoritatea task-urilor și astăzi am început să folosesc acest site numit ClickUp. Nu e vreo promovare sau ceva, pur și simplu. Compania cu care lucrez eu și cărora, de fapt, lor le fac design grafic și animații, chestii video, mă rog, content. Folosesc ClickUp și e super mișto pentru că poți să vizualizezi, în primul rând eu vizualizez ceea ce trebuie să fac și la ce lucrez și văd câte am finisat în ziua aia și pot să le pun cât am lucrat la ele ca și timp sau știi? Și cel mai mișto este că ceilalți văd treaba asta, pentru că atunci când lucrezi cu o companie, toată lumea are impresia că tu stai, nu știu de ce. În ideea în care oamenii își cer chestii în continuu și ei nu înțeleg că tu lucrezi cu 20 de oameni, da? Și oamenii ăia își cer fiecare câte ceva, pentru că fiecare lucrează la proiectul lui sau, mă rog, la proiectul lui în companie. Și eu fiind designer grafic și, mă rog, content creator, ok, că de fapt asta fac. Frate, toată lumea are impresia că, gen, nu știu, îmi cer deadline-uri și chestii și eu de-abia știu dacă eu încă nu știu ce mănânc peste o oră. Și că vine vorba despre asta, trebuie să facem ceva de mâncare peste o oră, pe la 12. Și nu știu sigur ce o să fac de mâncare. Stai să vedem. Ne sătuim cu Nora. Nora, ce facem de mâncare? Nora are o poziție foarte proastă, dați-mi voie să vă arăt. Nora are o poziție foarte, foarte proastă când lucrează, vedeți? Ea stă așa la calculator, nu faceți treaba asta, stă super, uite, ia uite-i coloana. Uite coloana cum stai. Acum o îndrepți. Nu își duce picioarele încolo, nu are circulație pe aici și pe urmă se trezește cu dureri de genunchi și nu numai. Așa. Nu are lumină care să bată. Are de fapt puțină lumină care bate aici, dar eu în locul ei mi-aș mai pune niște lumină. Și bea multă cafea. Ia uitați câtă cafea bă un ori, nu. Că și-o beau tot atâta. Și atât așa, uite, îi place. Deci ascultați-mă pe mine, vizualizați-vă chestiile pe care le faceți. Apropo, Nora este... Ce ești tu, Noru? Designer grafic și multimedia pe hârtie, dar de fapt mă ocup cu tot ce ține de designul jocului. Inclusiv modelare 3D și 2D și tot. Da, Nora face jocuri, nu prea pot să vă arăt acolo pentru că NDA-uri și chestii și trebuie. Știi ce e la un NDA? Non-disclosure agreement, gen. Știi, gen când semnezi cu cineva și... Mă, lasă asta, ce mâncăm la 12? Ce frumos pornește Loganul. Ne-am gândit. Facem salată de pui crispy. Și pentru asta avem nevoie de piept de pui și de salată. Și mergem acum la magazin să luăm. Mă rog, să iau, pentru că Nora încă are treabă. Aia e. Vreți să vă spun un secret? Am uitat să cumpăr ouă. Nu mai facem crispy. Facem direct pui babam elegant frumos pe grill. Haideți să vă dau niște ponturi. Dacă la pieptul de pui se face frumos aici, dar înăuntru nu este îndeajuns de bine făcut, puneți-i puțină apă ca să fiarbă acolo cu apa aia și la final o să rămână uleiul, s-ar putea să trebuia să mai puneți oricum, dar rămâne uleiul și totul să-și facă așa frumos, elegant, gen chestia asta. Iar aici este salata noastră iceberg, la care am pus și mentă. Asta este mentă din... Menta mea. Din, cum se zice mă, cum se zice, mă? Cultivație, cultură personală, da? Elegant. Aparent vecinii mei au un copil care e foarte supărat. Asta e, am fost și noi copii, trebuie să înțelegem. Este ora, nu știu câte ceasul, da, cred că e undeva așa, după soare, să zic eu așa, că e pe la un 6-7.
Poate chiar un pic spre 7:30, cam așa, dar nu cred că e 8. O să mă uit pe urmă. Am făcut astăzi chestii, a fost o zi productivă, dar din păcate încă nu mi-am citit cartea. Trebuie să o citesc. Am zis că nu mă las, mă forțez să o citesc, să mă asigur că mâine o pot trimite la print, pentru că gata, trebuie să nu mai trag de zile, pentru că vreau să o lansez în ziua în care am zis că o voi lansa și nu mă las și o să o fac. Am mai făcut o chestie astăzi, o chestie neașteptată, care a venit foarte natural. Eu am un prieten, Edi îl cheamă, pe care asta îl și salut, că știu sigur că se uită la vlogurile mele. Edi e un băiat foarte, foarte inteligent și foarte, foarte bun în ceea ce face și care își dorește să învețe, la fel ca și mine, suntem cam la fel. Și eu cu Edi până acum am lucrat în altfel de business-uri, dar acum am zis că, hei Edi, ce ar fi să facem un joc? Eu mereu mi-am dorit să am un studio de ăsta de jocuri, mi s-a părut super, super tare să fac jocuri și în ultima vreme am observat o piață pe care cred că o pot, vreau să spun, din care cred că și simt că pot să câștig și eu o bucată alături de o echipă în ideea de bani financiar, da? Că de făcut poți să faci orice, dar îți trebuie finanțe. Și industria asta se numește hyper casual și sunt jocuri care la modul stai în stație și imediat ai scos telefonul și te-ai jucat ce ai fost, știi, și ai văzut o reclamă 2-3 sau poate ai și cumpărat ceva, de ce nu? Mă rog. Și deci vreau să... L-am sunat și am spus Edi, hai să facem treaba asta și Edi a fost super încântat și ne-am strâns, care să ne strângem, că doar eu cu el suntem. Ne-am pus amândoi pe Discord și am discutat și am făcut, am adus idei, dintre care una dintre ideile astea și de fapt jocul pe care urmează să-l facem, l-am pus deja în ClickUp, am făcut așa un fel de worksheet, un fel de progress bar, cum vrei tu să-l numești, un progress sheet, nu știu cum vrei să-l numești, și știm exact ce avem de făcut și la ce să lucrăm și care sunt componentele basic ca să facem jocul să funcționeze. Practic am notat pașii fiecare și noi doar o să bifăm de fiecare dată când îl facem. Am făcut deja proiectul în Unity, l-am conectat la un repository în GitHub și cam asta e. O să începem să lucrăm la el, de fapt la propriu să lucrăm peste câteva zile, pentru că vreau să mă ocup de carte. Asta vreau să fac, nu mă mai interesează nimic, nu mai vreau să fac nimic altceva decât asta. Și bine, ce mai fac pentru clienții mei? Da, acum o să mai stau puțin la soare, după care trebuie să mă duc să citesc cartea. Am zis că nu las să treacă ziua, trebuie să o citesc neapărat. Doamne, ce soare puternic, eu am stat toată ziua în casă, soarele ăsta mi se pare oribil, măcar îmi face ochii frumoși. Da, cam asta e. Revin cu update. De la zero am luat din ghetto, pasionat de vechi, dar și teno. Muzica mea ero, yeah, mă vindeca mi-a fost rău. Eu sunt cu bac cu băieții cu samplatul, am scos o piesă, lumea o să nebunească. Barca, venit frigul sub formă de mata, ala cu care mă băteam eu prin clasa 4-a. Scoală, băi, fără cască, puți, fă un duș, ești în transă. Tu ești un campion, doar că ăștia din jurul tău ar face tot ce e posibil să vadă că ți-e rău. Te-ai iubit-o, nu te-a vrut, te-ai iubit, te-a lăsat. Tu nu mai pierdu nici timp, că măcar ai învățat. Viața e prea scurtă să te lași lovit de oameni care n-au făcut nimic cu viața lor și mor de foame, dar au venit păreri și cred că ei știu mai bine ce e bine pentru tine, de parcă tu ești autist. E târziu, e ora 10. Și în ultimele 2 luni am lucrat la cartea asta, iar în seara asta am terminat-o. Da, poate că încă are greșeli, dar nu mai pot. Mi-a secat, mi-a scos totul din mine, ok? Fucking hell. Dragilor, vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi. Stați să mă focusez. Da, cam asta a fost, dragii mei. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la... Am terminat cartea. Pa, pa! Cade umbra pe birou, ploapele se așează pe ochi. Tracana de cafea mai aproape să pot să sorb. Mi-am deschis ochiul minții, dar sunt orb de somn. Am nevoie de odihnă că sunt tot om. Natura îmi dictează viața, nu pun viața la încercare. Că natură totul moare doar când altceva răsare. Cum să vină mâine soare dacă luna nu apune. Cum să am de mâine succes dacă nu mă știe lumea.